piesă. În curând. În curând. Ne face fata o piesă. În curând. Hey guys, bine ați revenit. Un nou live de pe Facebook cu o duduiță drăguță. Gata, fără muzică. Ghiță Elena. Dați aduri. O grămadă. Sună-mă și facem nivel 2. Hello, blonda. Hello, doamna cu părul blond. Hai, doamne. În fine, hai să vedem cum dansează. Cu manele, bineînțeles. Oh, și tatuajul pe bucile, curul, păi da? Altfel cum? Doar nu se putea, nu? Se putea fără tatuaje? Nu se putea. Hai, gata, nu vă mai deranjez cu vocea mai enervantă, stupidă și aiurea. Vă las să vă uitați la acest video mirobolant. Pardon, la acest live, care a fost live. Deci da, gata, nu vă mai deranjez, vă las aici vreo 10 minute. Sper să vă mulțumiți cu ce o să vedeți.
Bună seara, mersi că sunteți 2852 de persoane. Mersi, vă pup! O pauză, stați așa. Dacă aș întrerupe filmarea aici, aș fi nesimțit? Da, aș fi. Dar nu sunt. Vă las să vă distrați în continuare. Bye.
ce? Bloc, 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 bloc. Cine vorbește urât? Deci da, cam asta a fost, dragilor. O să rămânem în continuare. Bye!